Bine, am văzut că ține la tăvăleală? Am văzut în ultimul timp. Ce-o la cu început? L-am văzut că a început să țină la tăvăleală. Hă? Da, să știi că ai observat foarte bine. În ultimul timp mi s-a părut că Ciolacu a început să țină bine la tăvăleală. Da. Nu mai e cum era cu vreun an. S-a mai întărit. Știi? Băi, dar toată lumea a sărit în capul asta lui doamna Șoșoacă asta, înțelegi? Da. Mă țineți minte ce vă spun acum. Șoșoacă intră și în Parlament. Da? O să vedeți. Da? Acum, la alegeri. Uh-huh. Intră pentru că ea face politica opoziției, balamuc la opoziția care n-are niciun drept. Nu poți face decât balamuc. Decât balamuc. Da. Iar ea e expert. E expert în balamuc. Expert în opoziție. În circ. Bineînțeles. Da. Uite că n-are... Bă, s-a dus cu nebuna, s-a dus cu Bodnița la Parlamentul European și a pus Bodnița. Cred că au rămas aia mască. Bă, da, citeam astăzi că o mănăstire, nu știu pe unde, a făcut... Vă băgați voi, mă, ăștia de la mănăstire, vă băgați și la politică. În fine, lasă. Vedeți-vă voi, frate de Enoria și voi ăștia acolo. Și de discuțiile cu doamne, doamne. Doamne, maica domnului. Da, deci o... Lasă-mă că opoziția... Băi, mai aude lumea și de țara noastră, bă. E, dar nu chiar așa. Și aude, că aude așa. Băi, mă, ce-a făcut, mă, de fapt? Băi, eu am luat-o... S-a dus în Parlament și a pus Bodnița de câine și a făcut precum un câine. Eu nu sunt, încă o dată, adeptul al comportamentului ei. Asta zic, adică și, n-ai dar, cum să fii. Dar, încă o dată vă spun, în ceea ce a spus, da? 98% are dreptate. Pui, și de ce nu trebuia să, n-a putut să spun asta frumos, elegant, discurs, fără Bodniță, nu fără e, nimic? Nu e... nu e show? Nu e genul ei. Da? Să știi că eu am auzit despre ea. E dintr-o familie... Am văzut că e fată deșteaptă. Educată, vorbește trei limbi străine. Face ce spui tu. Ea și-a dat seama că numai așa poate să iasă în față. Bineînțeles. Nu? Bineînțeles. Numai prin circ. Bă, să vezi, fii atent aici. Cum aleargă foarte mulți acum după ea, da? În alegerile prezidențiale, să le dea o mână de ajutor. Da, da, pentru care câteva sute de mii de adepți ai... Ce vorbești, bă, dacă... Fii atent aici. Dacă n-are peste 10%, să nu-mi ziceți mitică, dragomir. Deci cine, pe cine susține Șoșoacă are șanse să câștige? Pe cine susține Șoșoacă? Da. Pe cine susține... Simion sau cine? Nu, ăsta... Gușe? Da. Fii atent aici. Nu, că Simion este acum, nu mai e pe cine susține Simion, că Simion vine, s-ar putea să vină în turul 2, cu Ciolacu. Uh-huh. Fii atent aici, dacă nu se înțelege Ciucă cu Ciolacu, da, s-ar putea să pierdă amândoi. Băi, și frate! Și își câștigă Simion alegerile? Băi, nu te pui cu poporul, băi! Băi, cu mulțimea v-am mai spus, nu vă puneți cu mulțimea, băi. Uh-huh. A trecut era aia în care Vadim nu putea să... L-ai văzut.